Ia să vedem ce se află în această cutie primită astăzi cadou. Deci este vorba de un cadou dat de proprietarul la care lucrez acum. Wow! Wow! Deci nu pot să cred așa ceva. M-a auzit că am nevoie de carote și mi-a adus câte? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 piese de carot. Deci 12 carote de 25 de mm cu care să dau gaură în gresia și faianța din băi. Le voi folosi la găurile de la țevile de apă. Mamă, deci mă bucur exact ca o femeie când primește o cutie de bijuterii. Deci pentru mine astea sunt bijuterii. Mă voi folosi de ele tot anul 2024.